Bună dimineața! Viața O nouă bună. zi! N-am mai filmat nimic azi noapte când ne-am băgat direct la somn. Da, drumul e destul de răuț. Foai de pui mei, ce... Facem un pic de endureală cu Uite acolo! tubița. Acolo arată fain. Ce atmosferă de apus. Mamă! Hai, grijă! Hai să începem cu începutul. Cea mai importantă parte, partea electrică. Foarte simplu și de efect. Am făcut un cadru de lemn prins de asta de pat. Și o să ne punem pe parcurs tot felul de lucruri aici. Hai că eu m-am apucat deja, v-am zis că n-am răbdare să stau. Dar ideea eu zic că e faină. Cum vă place? Fain, măi, fain! Ultimele detalii la pireu. Eu între timp am terminat cu carnea. Masă de duminică. Salata sortată ceva, 4 cotlete, pireu, simplu, doar sare, piper și vreme bună. Salutare, dragilor! Ziua bună! Aici, dubițarii! Motocicliști! Exact! De la Lucifer, videografă, Robert și Iasmina! n-am mai făcut de mult acest intro și ne-a ieșit din mână. Am uitat replica. 19 aprilie astăzi, ora 6. Să aveți un Paște fericit! Noi mergem la Păscut la Iarbă Verde, Da, să căutăm iepurașii. aici în zona Aradului, foarte aproape de casă. Da. Eu numai acum am terminat de editat și mi-am propus o nuntă și am zis hai să ieșim un pic la aer, stăm până mâine, poate până poimâine, nu știu. Ideea e că Vedem. să ne relaxăm Exact. și să mai meșterim mici chestii la dubă ce n-aș vrea să le fac în fața blocului, mai bine le facem frumos în natură. Da. Acum ajungem aici în zona de pădure și căutăm un loc. Ăsta e mâțul nostru? Nu știu, nu cred. Seamănă cu ăla, să știi că seamănă. Când am fost la filmat pentru Flextail, pentru Tiny Shower, era un pisic aici. Cei care ați văzut clipul, ați Prietenul văzut? nostru. Da, a fost super de treabă. Vreme foarte faină, 20 de grade, chiar plăcut. Hai că oprim imediat și povestim mai multe, că dorim să vă arătăm ce am mai făcut noi la dubă de când nu ne-am mai văzut. Că ne-am văzut numai cu clipurile de promovare pentru Lee Time, Redodo, Flextail și ați zis că v-ați cam săturat de clipurile alea. Dar trebuie să vă prezentăm și colaborările Corect. pe care le avem anul ăsta începute. Lăsați că o să vedeți clipuri cu aventura în curând. Uite ce drum fain așteaptă aici. Sincer nu știu unde ajung, că n-am fost pe aici. Dar am văzut că e drum pieturit, așa că sperăm că nu ajungem la cineva în curte. No, pare că mergem prin pădure. Nu. Fain. Bine că nu suntem chiar după ploaie, că atunci era mai grav. Aici. Ce canale. Ar trebui să ajungem aici afară la Mureș. Da, eu cred că ajungem în partea aia altă, unde ți-am zis, unde am fost noi odată cu... Da, Uite aici. sincer putem rămâne aici. Aici, perfect. Așa e că rămânem aici. Da. Nu are rost să mergem la pădure, la Mureș. Nu. Uite, aici e perfect. Soare la ora asta, sincer, nu-mi trebuie acum. Că suntem încărcați cu baterii, cu tot, nu ne trebuie la panou. Interesant. Hai, că o las aici. Uite așa. Bine o fi. La Valera ta au rămas acolo. Ai vorbit ceva? Nu am Nu. vorbit. Bun. Hai să începem cu începutul. Cea mai importantă parte, partea electrică. Noi n-am avut în plan să folosim și baterii externe, ne-am zis că să folosim doar EcoFlow, stația de curent, asta portabilă, cu încărcătorul de la alternatorul mașinii și am zis că o fi perfect cu acel panou solar pliabil de 220 de W de la Ferry. Dar între timp am început niște colaborări cu Lee Time, Redodo. Aceste două firme sunt foarte similare, dacă nu chiar același lucru. Ambele vând aceleași baterii de 12 V, de 24 de V, de tot felul de amperi. Au invertoare la fel, au încărcătoare pentru baterii, au MPPT-uri, tot ce vă puteți imagina pe planul ăsta de
off-grid, deci baterii încărcătoare, alternatoare, nu alternatoare, invertoare. Așa că noi avem de la Litime o baterie de 12V 100 de amperi, modelul Group 24, asta vine cu Bluetooth, iar de la Redodo avem modelul Mini, care nu are Bluetooth, dar am primit de la ei un ecran unde putem monitoriza tot procesul, consumul și așa mai departe. Deci asta e un colțișor acum foarte preferat, la care s-a muncit destul de mult. După aia, sus pe mașină, ce avem? Panourile solare. Avem două bucăți de 200 de W, bucata, deci avem în total 400 de W. Am pus și un mic ventilator acolo, ca să ne scoată aerul cald sau mirosurile. Și în partea asta am mai făcut mici chestii foarte simplu și de efect. Am făcut un cadru de lemn prins de asta de pat și o să ne punem pe parcurs tot felul de lucruri aici. Simplu și de efect. La fel și în partea cealaltă. Iar aici puțin mai în față avem un sistem din asta pe lemn. Astea le avem din Sinsai. Că am dat vreo 30 de lei pe o cutie din asta sau ceva de genul. Sunt foarte practice. Deci două cutii. Jos a rămas cum a fost, cum știți înainte. Oricum o să organizăm altfel când vom pleca într-o tură mai mare. Acum așa. Și acum în spate încă e un pic haos. Pentru că aici avem ceva bidoane de apă. Aici avem un aspirator Fine. Să vă povestesc eu mai pe larg. Să-l avem de la prietenul nostru de la Mihai Viorel, de pe Maki Shop. Ei au un depozit în Arad, Maki, M-A-K-Y, dar au și magazin online. De la ei am luat, de la firma asta Inco, am luat și bormașina aia de mână, aspirator, avem o scară din asta flexibilă sau cum se numește ea, pliabilă. Astea l-am mai luat de pe Ray Camping ca să avem nivelator la roți. Aici avem butelie, am cumpărat un cap din ăsta ca să avem presiune mai mare. Și am făcut și aici un raft. Și am făcut asta aici, unde punem panou solar, masa de la Decathlon și astăzi o să muncim la măsuța asta, care vrem să o facem atârnată. Sigur ați văzut la mai mulți. O să prindem aici 4 chestii laterale și o să vin aici. O vom agăța cu niște sfori. Dar o să fie un pic de lucru la ea. Astăzi doar o să dăm găurile, un pic o să o șlefuiesc eu cu mâna și o să urmeze după ce trece sărbătoarea de Paște, când se deschid magazinele, să mergem să ne luăm un lac și să lăcuim atât măsuța asta, cât și cea de acolo, ca să aibă o protecție, să nu prindă umezeală. No. Cam astea sunt ultimele noutăți. Am lucrat la Dubiță de când nu ne-am mai văzut. Și mai avem ceva. Și aici trebuie să capsăm. Exact, acum. Am zis să nu ni se vadă urât când suntem undeva opriți. Da. Ne-am făcut o mică copertină, așa numai. Așa, cu Nature, de pe Temu, nu? Da, ceva, 20-30 de lei a fost pânza asta. Da. Mai avem de capsat aici. Să vrem să capsăm buza asta, să nu flendure. E fundal de fotografie, dar noi l-am luat așa pentru... Da, foarte fain. Cam astea sunt ultimele noutăți. O să vă rugăm să verificați partea de descriere, acolo unde scrie mai mult, unde avem toate detaliile. Acolo găsiți link-urile noastre de afiliere. Anul ăsta o să trebuiască să vă tot spunem de ele, pentru că ne ajută atât pe noi cât și pe voi. V-am spus, avem mai multe firme care ne-au contactat. Suntem deja pe rol cu alte câteva. Să vedem la ce înțelegere ajungem. Și ideea e că noi primim produse, le testăm, le promovăm, voi le vedeți. Dacă vă plac, o să primiți și un link de afiliere și voi o să aveți o reducere de 5%, 10%, 15%, în funcție de fiecare firmă cât vă oferă. Sunt produse care ne ajută, nu doar le acceptăm și le promovăm, deci asta e o chestie foarte importantă, să țineți cont. La noi nu o să vedeți promovate chestii care le luăm numai de dragul de a le lua. Da, și nu le folosim. Deci noi acceptăm să facem promovare și să vă recomandăm produse pe care noi le folosim, știm că sunt bune, îți dă încredere, au preț decent, nu o să vă recomandăm nimic la suprapreț. De aici încolo ține de voi dacă o să vreți să le studiați, să vă cumpărați și așa mai departe. Multă lume ne ceartă că de ce facem promovările astea, pentru că ne ajută atât pe noi, cât și pe voi, cât și pe firma respectivă. Exact. Așa funcționează lucrurile. Da. Bun.
Eu sincer vreau să stau 10 minute, îmi pun scaunul și nu mă vreau așa să stau și după aia ne apucăm de treabă. Corect, haideți. Hai că Iasmina deja capsează aici. Hai că o fi fain, chiar că să nu flendere. Hai că eu m-am apucat deja, v-am zis că n-am răbdare să stau. Aici în mod normal era fain să mă duc chiar la Mihai să-mi dea freza lui, să fac aici rotund ca la masă. Dar ajunge dacă îi dau un pic numai din șmirglu, chiar cât să nu fie marginile așa tăioase. E suficient. Uite, se simte și se vede diferența. Super. Așa facem peste tot. Da? Ce facem înainte să dăm găurile? Păi avem 4 prinderi din astea. Aici sunt mai multe variante, mai multe opțiuni. Am văzut că mulți își fac gaură aici, trec cu sfoara, își fac nod. Ei bine, eu am venit cu o altă variantă, pentru că vreau să-mi încapă masa acolo sub, ați văzut, deasupra de panou, și nu vreau să am nimic sus și jos. Vreau să am lateral. Și acolo o să măsor acum aproximativ aici un, nu știu, 5, 6, 7 cm. O să dau gaură ca să nu-mi crape lemnul și le înșurubăm aici. Și o să venim cu carabe, sau carabine, mi-e place să zic carabe, și o să le prindem aici. Deci hai să ne apucăm de treabă, să vedem. Facem la, spun la 5 cm. Cred că e mai bine 5. Facem prima probă înainte să continuăm cu restul. Gaura e un pic mai mică decât asta, sper să nu-mi crape lemnul. Să vedem ce se întâmplă. Eu zic că e bine. Am avut aici un creon de care o să mă ajut. Pot înșuruba mai ușor. Ce ziceți de idee? Voi aveți așa ceva sau ați mai văzut undeva? Să-mi lăsați un comentariu și cu alte indicații. Oricum el rămâne așa acum, da. Măcar de dragul comunicării. Continuăm cu restul, când îți gata vă arătăm cum iasă. Am ajuns la... Ultima bucată. Da. Deja ne-am învățat, ia, ce sculă faină am găsit de înșurubat. Și gata. Dan-dan. Vedeți ce faine, să uita. Nu încurcă cu nimic, fiind aici. Hai să punem și șnurul să vedem. Și mai facem o bucată de lemn aici. În spate. Asta trebuie să-l tai. În momentul în care vine proptit de mașină, vreau să fie suprafața mai lată un pic. Să am un perete despărțitor, să-i spun, uitați, așa vreau să fie aici. Prindem din spate cu șuruburi, să aibă o mică buză aici. Hai că le și însemnez acum, ca după aia numai să-l tăiem. Firezul e pregătit și ăsta e tot de la Machi, v-am zis, de la prietenul meu, de la Mihai. Putem să tăiem fain cu el, uite așa încetuț. Pregătesc și găurile pentru suportul ăsta din spate. Vă ziceam înainte de aspirator și de bor mașină. Ar trebui să aveți în dubiță așa ceva. Sunt foarte practice și partea bună e că bateria asta e și la bor mașină și la aspirator. Același lucru. Îl încarci odată și folosești la ce vrei. Eu am o singură baterie. Și așa am luat un pic și mai ieftin. Inițial am cumpărat asta prima oară și ulterior am luat aspiratorul. Și dacă luam aspiratorul iară cu încărcător și cu baterie, era mult mai scump. Așa, nu mai știu exact cât a fost, mai dacă intrați pe site, pe Machi Shop. O să încerc să vă las și link-uri în descriere dacă primesc link. Să fim profi până la capăt și să mascăm capul de șurub, să nu ni se frece de mașină. Avem un nituitor, din asta nu știu cum se numește. Să intre capul acolo.
Nu uite ce fain o fi. Aici dacă vii cu orice vii, nu știu, cu o plită, cu o farfurie, cu un primus, cu orice vii, nu dai în mașină, lovește aici în peretele astea. Hai că un șurub i-am dat până acum. Și uite ce fain s-a îngropat aici în lemn. Nu rămâne afară, e sub nivel. Acum continuăm cu următorul șurubel. Ăsta ca și pont, dacă vreți să vă faceți, eu am luat lemnul din Dedeman. Eu ăsta l-am luat mai mare, a fost 1,20 m și acum au rămas 85, 35 de centi. Am tăiat din el pentru că mi-am făcut panoul de control acolo, unde am pus invertorul de la Redodo și bus barul și siguranța. Deci puteți să vă luați direct o dimensiune mai mică. Este de 80 de centimetri sau ceva de genul, e perfect. Ăsta a fost vreo 54 de lei, de 1,20 m. Alea mai micuțe sunt vreo 35-40 de lei. Astea le mai e cu vreo 7-8 lei. Un lemn, deci undeva la, hai să zici, 100 de lei dacă vă cumpărați și lac și tot ce aveți nevoie și sfoară. Deci cam 100 de lei să-ți faci o măsuță din asta mobilă. 4 carabine din astea ori fi, eu mă gândesc așa, îi fac un simplu nod și să-i las un pic aici. Și să prind cu bandă roșie, așa trebuie să facem 4 puncte. Dacă mai avem de măsurat până una alta, nu știm exact ce lungime trebuie să aibă sfoara. Am pregătit cele două sfori care sunt egale. Și acum mai rămâne de văzut dacă îi facem o buclă aici sus sau nu. Asta e iarăși ceva temu de plastic. Vedem dacă se rup, să schimbăm cu altceva. Momentan nu e reglat care cum unde să stea. Aia o să încercăm să facem imediat. Ca masa să stea drept și să nu avem surprize. Că masa o să facă tot timpul așa. Acum, în poziția asta, dacă o găsim dreaptă, aici îi voi face o mică buclă. Tot așa cu bandă de izolat o să-i prind. Și o să rămână cele două. Și atunci automat de acolo nu mai pleacă niciunde. Și masa rămâne dreaptă. Băi, ce fain e. Brici, foarte fain. Da, astea probabil că în viitor le vom înlocui cu ceva metalice. Abia aștept mâine să gătesc aici. Că uite-te, dacă pui greutate, plasticul, uite, face plasticul, vezi? Dar ideea eu zic că e faină. Cum vă place? E fain. Fain, măi, fain. Și cam asta e treaba și cu bucla. Uite așa cu bandă. Dau de câteva ori. Și atunci el rămâne în permanență pe același nivel, același sistem, nu se mai modifică. Du-te, bă, ce fain e. Gata. Și acum ori de câte ori avem nevoie să-l dăm jos, doar îl prindem și ducem masa în spate, putem scoate carabele dacă avem nevoie, dacă nu pur și simplu le lăsăm pe el. Și când vii, proptești de mașină un pic, agheți și gata masa de lucru. V-am zis, aici în spate o să vreau să pun din alea mici cauciucuri, știți cum se pun la talpă, la scaune sau la diferite din astea de birou. Avem acasă. Da, o să lipesc vreo 4 din alea, ca să stea efectiv pe cauciuc, să nu stea pe mașină așa, lemnul. Și atât. Și aici avem o oglindă naturală, uite ce fain văd apus acolo în spatele meu. Uite ce frumos e. Ce fain ne vedem. La bun, dacă tot avem măsuță, hai să mâncăm niște vinete de la Piccolo la apus. Facem inaugurarea. Ia vezi. Trece testul. Bun. Auziți păsărelele? Și noi avem pădurea noastră aici în spate. Cam cum vine el băgat aici. Ia că așa. Perfect. Hai că ne mutăm locația, că e apusul deja și vrem să fim mai aproape de Mureș. Da, și să fim un pic așa mai retras, nu chiar lângă drum.
Uite ce faină e zona pe aici. Da, zona e faină, dar uite aici urmează să-și arunce gunoaiele, văd că. Da, aici se țăpă gunoaie, din păcate. Atâta poate omul să facă, să distrugă. Undeva în dreapta, acolo vrem să ajungem. Ia să vedem ce găsim. A quiet, nice place. Și au zis și piesa aia, cu feeling quietly. It's my anxiety. Oh, da. Uite, deja vedem Mureșul. Da, da, Uite acolo un cal. un cal putere dincolo. 2 cai putere, 3 cai Mai putere. mulți. Wow, cât sunt acolo sub pom. Ia, uite acolo alții cu mașina jos. Se plimbă lumea, că e vreme bună. Uite acolo, cred că în dreapta, văd locul deja. Cred ăla. Vezi acolo? Vezi? Să nu fie nimeni, să nu deranjăm, să nu fim deranjați. Uite acolo unde-i pomul ăla, între pomul ăla. Uite că aici sunt 2 tinerei care au ieșit la plimbare pe jos. Oh, Da, ce drumul e destul de răuț. Vai de pui mei, ce... Facem un pic de endureală cu Uite acolo. tubița. Acolo arată fain. Ce atmosferă de apus. Mamă. Vai, grijă. Mai remorca ne trebuia după noi cu motorul acum. Uite aici în stânga, dă-i, și acolo stăm. Cu ușa spre Mureș. Eu zic că locul ăsta e fain. Uitați că am găsit alt loc aici. E fain retras. Bun, fi. Uite Blan. acolo. Salții la iarbă verde, vezi? Dincolo de Mureș. Da, cu copii, cu... Uite, și dacă nu mă înșel, acolo e palastieră sau ceva? Uite, acolo văd utilaje. Pe dincolo e între Fântânele și Uite, Frumușeni, are ceva căsuță pe partea aia. unde umblam noi la pădure, e zona aia. Da, asta zic. Între Fântânele și Frumușeni, aia e zona. Fain. Bună dimineața! Dimineața o nouă bună. zi. N-am mai filmat nimic azi noapte când ne-am băgat direct la somn. Am fost obosiți. Și uite, dimineața deja ora 10 și numai ne trezim că tot cade ceva pe mașină. Tot auzi așa ca o mică ploaie. Să zic, afară e soare. Mă, când ieșim, plin de niște viermișori micuți ce cad din copac. Și mai zis că să ne facem micul dejun și o ciocolată, o cafea aici pe măsuța noastră, dar vreau să mut mașina. Scoatem undeva de sub pom, să nu ne cadă în mâncare și în băutură. Stă de frumos afară, chiar foarte fain. Ce avea acolo, prietenele mele? Vaci. Foarte fain. Și în spatele nostru e Mureșul. Cred că ne facem umbră, oare o mut un pic câș, teșit? O stăm la soare când facem. Stăm la soare să ne bronzăm că suntem albi. Uite că se descurcă, Iasmina, ajunge la fix. Hai că nu sunt așa mic. Să-mi fac cafeluța. Apropo, dragilor, cred că astăzi va fi ultima dată, probabil ultima dată, când o să-mi fac cafea la filtru. Pentru că în curând o să am parte de o surpriză. Stați aproape să vedeți despre ce este vorba. Ia, ultima achiziție de pe Temu. Modelul ăsta, în mod normal, am selectat pentru Volkswagen T6, că nu am găsit pentru Vivaro, dar se pare că potrivește. Cam 90-95% potrivește. Perfect. Asta e important, să potrivească la ușă. Chiar aia vreau să zic.
Uitam telefonul Da, I înăuntru. need my phone. Nu, că se pot deschide ușile, e ok. Da. Da, bun. Uite așa am pregătit aici. Cafeaua, ciocolata caldă. Hai. Încă o chestie faină, dar doar pentru buteliile astea mai mici de gaz, nu alea mai mari. O talpă din asta, tip triunghi, să fie mult mai stabil. Am văzut că la buteliile alea mai mari nu prea încape aici în ăsta. Cam nu face treabă, că butelia mare deja are suprafață destul de bună. Deci astea mici. Tot așa Temu, 11 lei, ceva de genul. Da, Robert și-a făcut aici birou mobil. În aer liber. Acasă tot jos stau, să mai stau și în picioare. Drept urmare, de câteva săptămâni tot caut remorci moto. Îmi fac un Reels din episodul cu remorca. N-am apucat să încep să pun online. Au mai trecut niște ore, între timp soarele a luat-o în direcția asta. Și noi am întors mașina ca să avem un pic de umbră. Am apucat de mâncare. Aici să fac cartofii pentru pireu. Și Iasmina e foarte harnică, pregătește carnea, ceva cotlete de porc. L-am bătut bine și acum îl condimentez. Ultimele detalii la pireu. Eu între timp am terminat cu carnea. E gata de mâncat. Gata. Da. Gata, nis. Masă de duminică. Salata sortată, ceva, 4 cotlete, pireu, simplu, doar sare, piper. Și vreme bună. Ne apropiem de apus și acum vreo 2 ore și ceva, aproape 3, ne-am pus aici copertina. Ne-a bătut soarele în ceafă, tot îs roșu. Iasmina, bineînțeles că e harnică, vrea să ne arate că ea aspiră în continuu. Stai să mă bag așa. Aici am biroul meu mobiliară. Toată ziua am aspirat, că tot intră puful ăsta înăuntru. E Fain super enervant aspiratul. cu puful ăla din Da. pom, deci e nebunie. Eu mai lucrez, mai fac niște reels-uri pe aici. Încheiem seara cu un mic dejun, de fapt, nu? Dejun copios. Da. Uite ce e aici sub. Ia ce e aici. O omletă. Încercăm să o facem între 2 lipii. Uite așa. Hai că nu e rău. Micul dejun de la ora 8 seara. Omletă, șuncă, roșie, ardei și parmezan. Dragilor, e timpul să ne adunăm și cam atât. Eu încep cu tenda, scaunele, stăm un pic întinși în pat și vedem. Poate rămânem aici peste noapte, poate nu, dar ideea e că încheiem episodul. Exact. Și avem data trecută cu o pisică, acum cu un cățel. Numai ce am dat de Da, mâncare. i-am dat pâine și ce am mai avut. Lipie și un pic de Lipie, parmezan. da, ce am mai avut la noi. E rar câine care să mănânce pâine goală. Da, cred că e primul, săracul. Na. Asta e. Dragilor, nu uitați, like, comment, subscribe și Buy Me a Coffee. Cumpărați-mă cafea. Vă mulțumesc frumos. Ciao. Dubițarii ciao, vă salută. ciao. Ciao, Da, ciao. da, da, da. Dubițarii, închid cortina. Cius.